Salut pe toată lumea, vă prezint o nouă baterie apărută pe piață, adusă de cineva, nouță, vândută undeva aici în București, nu știu unde, care nu ține mai mult de 15 minute, 10 minute, 15 minute, după care se întrerupe. Haideți să vedem ce este în ea. Am desfăcut-o, am tăiat din ce văd aici, din ce mi se prezintă aici, deja am două culori de baterie, două culori, una mai închisă, una mai deschisă. O să vedem când am să o desfac și aici la fel, se vede. O parte mai închisă, o parte mai deschisă. Sunt sigur că sunt jumătate cu nisip și jumătate făcături, fără nicio marcație, nu au marcaj, nimic. Nu se vede niciun scris pe ele. Deci este clar că sunt jumătate nisip, jumătate. Am să o desfac și să separă celulele, să văd despre ce e vorba. Deci mare grijă la acest model, e foarte frumoasă, ambalată, rețineți eticheta, să mai cumpărați modelele astea, omul la țeapă, e foarte frumos făcută de fabrică. Dar astea sunt țepele chinezilor, ca să înțelegeți cam unde se ajunge încet, încet. Multă baftă la toți!